Bun găsit, prieteni! În acest video vă propunem un traseu turistic pe ruta Strasbourg-Reims-Paris, unde vom descoperi împreună 22 de obiective turistice de neratat. Ținta noastră a fost capitala Franței, Paris. Cu alte cuvinte, din celelalte orașe vă vom prezenta doar câte un obiectiv turistic. Cele două obiective au numele similar cu un alt obiectiv celebru din Paris. Strasbourg este capitala Alsaciei și a regiunii Grand Est. Orașul are o populație de 484.000 de locuitori în anul 2023 și se află pe malul stâng al fluviului Rin. Sediul Parlamentului European se află chiar aici. Catedrala Notre-Dame a fost construită în secolul XI în stil gotic. Are o înălțime de 142 de metri, iar timp de 227 de ani, adică în perioada 1647-1874, a fost cea mai înaltă clădire din lume. Nici astăzi nu este mai prejos, deoarece se află pe locul 6 mondial în rândul celor mai înalte biserici din lume. Victor Hugo a descris catedrala ca fiind, citez, o minune gigantică și delicată, închei citatul. Catedrala, împreună cu centrul istoric al orașului, au fost înscrise în anul 1988 pe lista Patrimoniului Mondial UNESCO. Reims este un oraș situat în provincia istorică Champagne și regiunea Grand Est. Orașul are o populație de 182.000 de locuitori în anul 2023 și se află pe râul Vesle, la aproximativ 140 de km de Paris. Aceasta a fost construită în secolul al XIII-lea și este una dintre cele mai frumoase catedrale gotice din Franța, datorită arhitecturii sale, dar și a statuilor, peste 2300 la număr. Din anul 1991, catedrala este înscrisă în lista Patrimoniului Mondial UNESCO. Monumentul are o înălțime de 81 de metri și a fost locul de încoronare al regilor Franței. Paris este capitala și cel mai mare oraș din Franța. În zona metropolitană, orașul are o populație estimată la 12 milioane de locuitori. Este traversat de râul Sena și este al doilea cel mai vizitat oraș din lume, primind 19 milioane de turiști după Bangkok, capitala Thailandei. Totuși, Franța este cea mai vizitată țară din lume, cu peste 80 de milioane de turiști în anul 2022. Muzeul Louvre este unul dintre cele mai importante și vizitate muzee din lume. Găzduiește peste 380.000 de obiecte datând din epoca preistorică până în epoca modernă. Printre obiectele cele mai valoroase și celebre, care nu trebuie ratate niciodată în vizita dumneavoastră, menționăm Gioconda de Leonardo da Vinci, Venus din Milo, Codul lui Hammurabi și Libertatea conducând poporul de Eugène Delacroix. Construcția catedralei Notre-Dame a început în secolul XII, pe locul unui lăcaș de cult dedicat Sfântului Diacon Ștefan. Are două turnuri patrulatere, fiecare având 69 de metri, iar porțile de intrare în catedrală evocă un stil gotic târziu care nu poate trece neobservat. Catedrala este vizitată de milioane de oameni anual. La data de 15 aprilie 2019, în perioada Paștului Catolic, în săptămâna Patemilor, catedrala a fost cuprinsă de flăcări, iar turnul flash al catedralei s-a prăbușit. În iunie 2023, când noi am vizitat catedrala, încă se afla în reconsolidare. Cu toate acestea, frumusețea sa ne-a copleșit. Turnul Eiffel este simbolul Parisului și este poate cea mai cunoscută și celebră construcție la nivel mondial. A fost construit în perioada 1887-1889 din oțel și măsoară 324 de metri. Când a fost construit, era cea mai înaltă clădire din lume. În anul 1964, turnul Eiffel este înscris ca monument istoric, iar din anul 1991 face parte din Patrimoniul Mondial UNESCO. Sainte-Chapelle a fost construită pe Îl de la Cité, la dorința Sfântului Ludovic pentru a adăposti cu cununa de spini un fragment al Sfintei Cruci, precum și alte diverse relicvii ale patimilor pe care le achiziționase.
După cum se și poate observa, clădirea este un exemplu elocvent al stilului gotic. Construcția este compusă din două capele. Cea de jos este dedicată Sfintei Fecioare Maria și era accesibilă personalului de serviciu, iar pentru a ajunge la capela de sus, care este dedicată familiei regale, se urcă pe o scară spiralată. Bazilica Sacré-Cœur a fost ridicată în perioada 1875-1914 în stil neobizantin, pe colina Montmartre, aflată la 130 de metri altitudine. Se spune că Montmartre este locul în care Sfântul Dionisie, primul episcop al Parisului, a suferit moartea martirică. Interiorul bisericii are diverse mozaicuri, unul dintre ele reprezentându-l chiar pe Iisus după momentul învierii. Palatul Versailles a fost reședința regilor Franței. Este unul dintre cele mai remarcabile clădiri din Europa, nu doar prin frumusețea și arhitectura sa, ci și prin evenimentele care au avut loc aici. În acest palat, în sala oglinzilor, a fost semnat Tratatul de la Versailles. Este vizitat de milioane de turiști anual. Bulevardul Champs-Élysées începe de la Place de la Concorde spre fostul Place de l'Étoile. Este una dintre cele mai celebre străzi din lume, pline de magazine de lux cinematografe și cafenele. Regina Marie Antoinette se plimba pe acest bulevard și lua lecții de muzică la Hotel Crillon. Lângă bulevard se află Palatul Élysée, sediul președintelui Franței. În Place de l'Étoile se află Arcul de Triunf, locul de intersecție a 12 bulevarde. A fost construit în perioada 1806-1836, în stil neoclasic și are o înălțime de 50 de metri. Arcul este decorat cu 6 basoreliefuri care ne dezvăluie evenimente importante din istoria Franței, precum războaiele Revoluției franceze și cele napoleoniene. Hotel des Invalides este un ansamblu de clădiri care cuprinde monumente ce au legătură cu istoria militară a Franței. Aici sunt înmormântați eroii statului francez, printre care și Napoleon Bonaparte. Biserica Domnului este una dintre cele mai înalte clădiri din lume. Se remarcă cu siguranță prin frumusețea sa. Fluviul Sena are o lungime de 777 de kilometri și izvorăște din Burgundia. Se varsă la Le Havre, în Marea Mânecii. Principalele orașe traversate sunt Paris, Rouen și Troyes. Podul Alexandru al III-lea este cunoscut pentru detaliile sale ornamentale și excentrice, pentru felinarele și îngerii cu care este decorat. La capetele podului sunt statui poleite cu aur. A fost construit la finalul secolului XIX din oțel și piatră în stil Art Nouveau. Monumentul reprezintă simbolul prieteniei ruso-franceze și este denumit după tatăl țarului Nicolae al II-lea. Acesta a fost construit la dorința lui Napoleon al III-lea în stil eclectic și reprezintă al 13-lea teatru care găzduiește opera din Paris. Palatul Garnier a fost nominalizat ca fiind probabil cea mai celebră operă din lume, iar la fel ca Turnul Eiffel sau Catedrala Notre-Dame, este un simbol al statului francez. Atât în partea stângă cât și în partea dreaptă există două statuete aurite, l'Harmonie și la Poezie ale lui Charles Goumeri. Moulin Rouge este un local cu program de cabaret construit în anul 1889 de Joseph Oller. Este cunoscut pentru renașterea modernă a dansului can-can. În prezent este o atracție turistică foarte populară ce oferă divertisment de dans. A fost inaugurat în anul 1986 în clădirea Gării d'Orsay. Muzeul are o colecție impresionantă de picturi impresioniste și post-impresioniste. Printre cele mai importante lucrări pe care le puteți vedea aici sunt Biserica din Auvers, de Vincent van Gogh, Le Moulin de la Galette, de Renoir și Picnicul de Monet. Conciergerie sau Palais de la Cité este primul palat regal din Paris. Se presupune că acesta ar fi locul unde Flavius Claudius Iulianus a fost proclamat împărat roman de trupele sale. Mai târziu, palatul a fost transformat într-o închisoare. Fără diferențe, prizonierii politici erau deținuți la închisoarea Conciergerie cu deținuți obișnuiți. Din anul 1914, clădirea este monument istoric, iar în prezent este deschisă publicului și se poate vizita.
Galeriile Lafayette constituie un magazin celebru din Paris, înființat la sfârșitul secolului al XIX-lea. Cea mai impresionantă locație a galeriilor este cea unde se regăsește cupola din sticlă colorată și metal. Turiștii care sunt fani ai cumpărăturilor nu trebuie să rateze ocazia de a ajunge aici. Bateau Mouche reprezintă cel mai cunoscut operator de bărci din Paris, fondat de Jean Bruel. Turiștii care aleg o plimbare cu barca pe Sena vor fi uimiți de multitudinea și frumusețea obiectivelor turistice care se regăsesc pe de o parte și de alta a râului. Biserica Saint-Germain-l'Auxerrois este situată vis-a-vis de Muzeul Louvre și este numită după episcopul de Auxerre, trimis al papei, care a întâlnit-o în călătorile sale pe Sfânta Genevieve, patroana spirituală a Parisului. În forma sa actuală, biserica a fost construită în stil gotic în secolul XIII, iar de-a lungul timpului a trecut prin mai multe modificări. În urma incendiului care a afectat catedrala Notre-Dame, slujbele au avut loc aici. În forma sa actuală a fost ridicată în perioada 1722-1728 pentru ducesa de Bourbon. În timpul Revoluției franceze, palatul a fost naționalizat. Clădirea are o fațadă inspirată de arhitectura neoclasică. În prezent este locul de întâlnire al Adunării Naționale, Camera Legislativă Inferioară a Parlamentului francez. Institut de France reprezintă o instituție academică fondată în anul 1795, care cuprinde 5 academii, printre care Academia franceză. Inițial, clădirea fusese construită ca școală pentru studenții proveniți din noile provincii alăturate Franței, sub Ludovic al XIV-lea și se numea Collège de Quatre Nations. Gare du Nord este cea mai aglomerată gară din Europa, după numărul total de călători. În anul 2022 a avut peste 210 milioane de călători. Așa cum v-am obișnuit, alte obiective turistice le veți găsi în secțiunea de descriere. Noi v-am prezentat doar ceea ce am reușit să vizităm, dar sunt alte numeroase obiective turistice, unele chiar poate mai importante, unde noi nu am reușit să ajungem, dar care așteaptă să fie descoperite sau redescoperite. Dacă v-a plăcut videoclipul, nu uitați să dați like și subscribe, iar pentru cine dorește alte trasee sau atracții turistice din România și din străinătate, apăsați pe următoarele videoclipuri. Pe curând!